David n-a strălucit pe cerul legii un mai înflăcărat bolid, un mai strălucitor exemplu ca regele psalmist David, în fața dragostei supreme, înaripat și plin de jar, deși născut ca rob sub lege, David trăia ca fiul har, căci în David, în orice faptă, în orice gând smerit supus, rodind profetice simboluri, trăia prin Duhul Sfânt Iisus. Dar într-o zi din înălțime, veni prin îngeri un decret, se înfioară mii de duhuri privind spre regele profet. Era către asfințitul zilei, către Iordan l-a răsărit, puternica cetate Rava voia de un aspru zângănit. Se cățerau pe scări vitejii, în zbor de aramă și de oțel, se înălțau zidirea înaltă pe sângele lui Israel, zburau săgețile în stoluri mai iute ca jocuri de lăstun. În lupta grea, oștirea sfântă spăla o cara lui Hanun. În vremea aceasta, pe Moria, în pașnicul palat regal, sub bolți de cedru și de piatră, un freamăt imaterial, plutesc pe sufletești genunchi. Cânta David cu harfa dulce, cu sufletul în rugăciuni. Te preamăresc, Părinte drept, asupra celor răi să cadă păcatul ca o piatră grea. Tu înalță-mă după dreptate, după neprihănirea mea. Dar mâna s-a oprit pe strună, încremenită de un ungheț. O adiere necurată veni pe sufletul răzleț, o adiere ca de moarte intră pe geamuri în palat, ceva nemai trăit vreodată, ceva molatic și ciudat. Și pentru prima oară în viață simți războinicul monar, că parcă-l doare mâna dreaptă și umărul lisit de arc, că parcă-l mustră tihna blândă și lumea albastră din căsui. Și ultimul suspin de o clipă ce mai vibra în harfa lui. Și atunci David, dus de vânturi, urcă pe scări către un liman și acolo sus de pe terasă privește în vale spre Iordan. Era în clipa sfințirii, sufla un șuier monoton, prenumbrele cetății sfinte se preningeau peste Chedron. David și-a coborât privirea și iată că într-un vas afund văzu sus ziduri o femeie scăldându-se în râu scund. Părea un înger singuratic, un crin, un sclipe de polen. David o urmărea din umbră ca pe o lumină din Eden. Deodată se înteți văzduhul, veni pe un vânt un călător, un Goliat ce nu-l poți frânge, un nevăzut cotropitor. Și în pieptul de profet, în pieptul ce totuși chivo de pământ, porni în clocot vijelia și surpă templul celui sfânt. Uitând de Dumnezeu, de lege, de vreme aspră de război, de harul ce te duse de a fi fruntaș printre eroi, David dădu porunci grăbite, furtuna nu-i dădea răgaz și fu adusă sus Batșeba, soție de oștean viteaz. David, biruitor cu o piatră, fără săgeată, fără scut, fu acum învins în luptă de Goliatul nevăzut. Un ordin scurs într-o scrisoare și în locul cel mai greu trimis, oșteanul soț căzu în luptă, de mâna lui Hanun ucis. În zor de zi, pe scări de piatră, străjerii la rege au pătruns. Natan, profetul, vrea să intre. Chemați-l, David a răspuns. Și iată-l trist cu fața subtă, profetul se arătă în prag. Lacrimile se scurg pe barbă, pe mâna pală, pe toiag. Ce s-a întâmplat, David întreabă. Iar Natan răspunse încet plângând. Erau doi oameni în cetate, un om bogat și un om de rând. Omul bogat avea oi multe, săracul nu avea nimic. Creștea o mielușea în brațe, sufia lui și sufinic. Sorbeau alături dintr-o cană un strop de lapte ca doi frați, frângeau același colț de pâine și adormeau îmbrățișați. Dar într-o seară fără veste veni la omul cel bogat un oaspete și bogătașul din tot ce avea nu s-a îndurat.
să ia pentru o spăță oaie sau vreo juncană după plac, ce-a trimis pe rob să smulgă oița omului sărac. Viu, viu este Domnul cu mânie, David cu tremurat a zis, cel ce-a făcut această faptă să fie astăzi chiar ucis. Și 4.000 să ia săracul de la vecinul său nedrept, că cel bogat n-a avut milă, n-a avut inima în piept. Iar Natan, privind spre rege, cu ochii aprinși, cu chip de leu, tu, rege, tu ești omul acela, așa vorbește Dumnezeu. Te-am ridicat să-mi porți coroana și am vrut puterea ta să o cresc. Am pus la sânul tău neveste, de neam bogat, de neam regesc. Și de-ai fi vrut mai multă slavă, eu n-aș fi fost cârcit stăpân. De ce ai disprețuit cuvântul și te-ai purtat ca un nebun? De acum în veci de veci oțelul nu se va îndrepta din casa ta, nevestele ți le voi smulge în ziua când te-o îngrozi și altul le va ține în brațe, nu pe ascuns, în plină zi. David și-a ascultat-o sânda, ținând în gură pumnul strâns, apoi lăsându-și palma în față, s-a întors și a hotit de plâns. Vai, am păcătuit-o, Doamne, te-am întristat ca un nebun. Iar Natan, venind spre rege, din partea Domnului spun, veșnicul nostru Domn te iartă, nu vei muri, te iartă, dar ca preț al nestăpânirii, a gândului pătat murdar, preț al faptei sângeroase ce-a dat batjocuri avânt, copilul din nelegiuire va merge grabnic spre mormânt. Rămas în marea sală singur, David s-a prăbușit șoptind, ai milă, Doamne Sfânt, ai milă, fior de groază mă cuprind, nu pentru viața mea curată, ci numai pentru Duhul Tău, spală-mi sufletul cu iso și spală-mă de tot ce rău. Așa s-a săvârșit păcatul și o sânda mare lui erou. David a căpătat iertare și apoi a fost iubit din nou. Dar dacă din o sânda întreagă pedeapsa morții s-a retras, spre îndreptare și exemplu David purta tot ce a rămas, nu una singură, ci 10 i s-au luat dintre femei și ca propria sentință a dat ca jertfă 4.000, pe fiul Ginga și Bașebei, pe Anon, prinț moștenitor, pe Absalon și pe Adonia, ca 4 ași știți din or, iar rana cea rămasă veșnic în trupul lui David răpus sunt cicatricile rămase în Domnul nostru etern Iisus. Cât despre noi, frați de credință, noi toți am fost deplin iertați, dar o pedeapsă tot rămâne, murim, dar nu neantizați, că nu murim pentru totdeauna și nu ne ducem în infern, ci noi în clipa cea supremă, noi vom primi un trup etern. Amin.